la tenita canal de deci voi veți vedea ce am primit eu de începem cadou care l-am primit de este acesta, este foarte drăguț și frumos, deci hai să vedem ce este, adică ați văzut, sunt două părți. Uitați-vă ce de drăguț este. Acest se pun bănuții, cred. Și aici, da, deci este foarte super, dar pot să spun și altceva. Deci să trecem la următorul. Îți mulțumesc foarte, foarte mult, Nadia. Următorul cadou de Crăciun este tot de la Crăciun, care a fost așa o sărbare, care Moș Crăciun. Este tot de la Moș Crăciun, niște cremuri foarte super, care miroase foarte extraordinar. Este de la Rose and Lily, este foarte super. Îți mulțumesc, Moș Crăciun! Să trecem la cadourile de anul nou. Așa, este de la Nana Vika, acest cadou. Foarte super, scump și gustos. Îmi plac foarte tare. Eu deja l-am făcut, deci vedeți că poliție. Foarte super. Foarte bun, deci cam așa arată. Următorul cadou este un tablou care este. Deci, acest tablou este foarte super. Deci, tot este de anul nou, este scris Merry Christmas. Nu se vede Moș Crăciun, dar principalul se vede Merry Christmas. Așa. Și ce să mai spun, că mulțumesc pentru cadourile. Deci, acelea care vor fi la urmă vor fi super. Unele cadouri care mi-a plăcut și am rămas surprinsă, deci nu știam ce îmi va aduce. De la Moldova, bucuria, bumbănele care este goală, este foarte super, este de la Gheamina, foarte mult, de la Moldova și două.
este personaje de la Pinocchio. Pinocchio. Îți mulțumesc, Ianina. Sunt de la Moldova și au fost foarte bine. Și acum să trecem la ultimul cadou care este. Deci, cadoul de la Nadia. Da, ce este cadoul de la Nadia? Cadoul de la Ghamina, două cutii cu Pinocchio și așa, acesta este cadoul lui Nana Vica, acesta este cadoul de la Moș Crăciun și acest tablou este foarte super, tot. Așa, și acest ursuleț, sper să vă placă, i-am făcut o căciuliță, este foarte drăguț și a venit cu aceste bombonele și în această cutie. Este foarte drăguț și super. Uitați-o, cam așa a venit el, împachetat cu bombonelele și era și o lentă, dar nu găsesc lenta. Dar sper să vă placă. Mie deodată când l-am văzut, mi s-a părut că sunt farfurii, deci se vedea numai pachetul. Și când m-am uitat, era un ursuleț drăguț. Așa, deci cam acestea au fost cadourile, nu uitați să dați un like, să vă abonați și să scrieți voi în comentarii ce ați primit și voi de Crăciun. Așa, ursuleț, foarte drăguț. Acesta este ultimul cadou care deja l-ați văzut, dar să vă-l arăt când l-a primit. Deci este foarte super acest ursuleț și deci este foarte frumos. Așa, deci am făcut astăzi o chituță. Așa. Și este foarte super. Să scrieți în comentarii dacă și voi ați făcut așa chituțe. Așa. Deci este ursulită, deci hai să vă arăt cum este ursulită cu această chituță. Deci, nu uitați să dați like, să vă abonați și să-mi scrieți în comentarii dacă ați făcut și voi aceste căciulițe pentru ursuleții voștri.